Haideți să mergem mai departe și rămăsesem la Lorena, care să-mi răspundă dacă este de acord cu ce a spus Cornelia. Și anume, s-ar fi ajuns cu sau fără acel incident dintre voi două de la începutul competiției, ca astăzi să nu prea mai aveți mare legătură? Eu odată am considerat-o prietena mea. Odată ce am considerat lucrul acesta, mă așteptam chiar și acum, în apropierea finalei, să păstrăm legătura, să fim la fel ca înainte. Mă scuzați, am o muscă. Și nu m-aș fi gândit niciodată că s-ar ajunge aici. Eu cred că atunci când ești prieten cu cineva, trebuie să-i spui și atunci când greșește și atunci când face ceva bine. Eu așa consider o prietenie. Nu trebuie să-i spui doar când face ceva bine, trebuie să-i atragi atenția. Pentru că o prietenă adevărată așa este. O prietenă aici am avut doar în Mădălina și cu ea aș vrea să păstrez legătura, dar nu mă pot baza nici acum, în momentul de față, să spun cu siguranță prietenă adevărată, dar totuși pot spune. Așa am considerat eu atunci pe ea și pe Mădălina, am observat că ea a considerat-o doar pe Mădălina, am și spus de multe ori lucrul acesta în perioada aceea, dar nu, suntem diferite, am crezut că ne asemănăm din câteva puncte de vedere și am observat că nu. Deci și tu spui același lucru, că nu prea aveți mari lucruri în comun. Bun, dar Cornelia, tu ai vrut să-i spui de fapt, nu Florentine, iartă-mă, cred că ceva se anticipează. Cornelia, tu ai vrut să-i spui Lorenei că dacă erați cu adevărat prietene, n-ar fi trebuit să o deranjeze și anumite lucruri pe care tu le-ai făcut, nu cu sens de reproș, ci cu sens de a le îndrepta? Da. Și asta ce înseamnă? Că n-ați fost prietene? Nu neapărat. Sunt persoane care acceptă și persoane care nu acceptă. Dar nu cumva asta a spus și Florentina? Nu știu ce a spus Florentina. Da, eu spun din punctul meu de vedere. Cum văd pare... eu o prietenie. Da, eu știu ce s-a întâmplat mai de mult. Acum, dacă ar fi să ascult doar ce spune Cornelia, i-aș da crezare ei. Am încercat de atunci să îmi dau seama de toate greșelile mele, să văd, băi, poate sunt chiar eu vinovată. Am realizat că nu, pentru că am stat mult timp să meditez și știu că este foarte bine situația în care suntem acum, amândouă. Adică fără nicio legătură. Florentina, da. Ceea ce a spus Cornelia este ceea ce ai simțit și tu la un moment dat? Da. Adică Lorena este deranjată de anumite critici pe care unele fete i le-au făcut din dorința de a se îndrepta? Eu asta consider. Eu nu am fost criticată din dorința de a se întâmpla. Dacă mi se spunea în față, nu era nimic. Mi s-a spus în față o singură dată, dar sub alt sens. Iar mie mi s-a părut urât. Dar mi-am dat seama de multe ori, când eu stăteam și eram făcut avocatul poporului, că doar eu încercam să iau apărarea pentru că credeam că este la fel ca mine, mai sensibilă și de multe ori păstra tăcerea. Dar am observat că doar eu fac lucrul acesta și mie nimeni nu-mi lua apărarea. Eram lăsată singură. Uite la câte discuții se ajunge de la o întrebare pe care Andrei a pus-o Corneliei. Ca să vedeți câte încrengături există într-o astfel de întrebare. Andreea, ești mulțumită de răspunsul Corneliei? Sunt mulțumită. Mă așteptam să văd dacă era ceea ce credeam eu sau de fapt altceva. Și e Dar ceea ce sunt credeai mulțumit. tu? Nu. Eu am crezut că de acolo a pornit, că probabil n-au știut cum să trateze acea problemă, dar de fapt am înțeles că sunt două persoane... Diferite. Da, sunt diferite. Mai ai alte întrebări pentru cine? Păi mai am pentru Flori. Care sunt persoanele cu care vei păstra legătura după terminarea acestei competiții? Le voi suna eu și vor afla atunci. Păi, de ce nu poți să spui acum? Pentru că este secret. Păi de ce? Și secretele nu se fac publice. Dar de ce să fie secret să spui cu cine vei păstra legătura după o competiție de 1 an de zile? Așa consider eu. Nu vrei să superi pe nimeni? Da. Deci înseamnă că ai supărat pe cineva. Nu știu, dar asta doresc eu acum. Andreea, o altă întrebare. Pentru Răzvan. Răzvan, în vacanța din Turcia ai reușit cât de cât să petreci ceva timp în compania mea și a lui Alin. Crezi că suntem persoane rele sau crezi că atunci când au fost diverse conflicte s-au întâmplat pur și simplu pentru că am avut păreri diferite, iar apoi am îngropat securea și am dat totul lui Tori? Da, zic așa, din păreri diferite și asta a fost singura chestie. Andreea,
Eu remarc un numitor comun al întrebărilor tale. Pe Florentina o întreb cu cine va păstra legătura după competiție. Pe Cornelia o întreb dacă între ea și Lorena s-ar fi ajuns oricum aici. Nu, în ceea ce privește pe Coco, chiar aveam o întrebare de mult. Și am vrut să aflu răspunsul din partea amândurora. În ceea ce privește pe Flori, întrebarea a venit pur și simplu că am stat toată seara și m-am gândit ce întrebare să-i pun, să nu-i pun legat de sentimente, să nu-i pun nu știu ce întrebări care nu va răspunde și n-am știut, pur și simplu. Atunci poate că eu acum interpretez mult prea mult, dar pe toți cei trei pe care i-ai întrebat până acum, Florentina, Răzvan și Cornelia, toți cei trei au fost la un moment dat apropiați de Lorena. Între timp s-au mai îndepărtat și acum sunt mai apropiați ție. Poate ai vrut să-i întrebi cumva dacă au observat și ei anumite lucruri în această competiție vis-a-vis de anumiți concurenți și de aceea au făcut alegerile pe care le-au făcut? Nu, pe Răzvan am vrut să-l întreb acest lucru pentru că săptămâna asta s-a tot discutat și de noi că ne-am fi apropiat de el. Nu, doar ne respectăm și atâta tot. Bun, o să mai pui și alte întrebări, că știu că mai ai, dar vreau să mergem mai departe și să mai luăm câteva materiale. Dacă tot am ajuns la Răzvan și la Florentina, haideți să vedem cum tratează ei cuplul sau povestea de dragoste sau nici nu știu ce o mai fi. Nu-i despre tine, Florentina, stai puțin. Dintre Cornelia și Dragoș, pentru că vă gândiți că va veni vremea să iasă cei doi afară. Sau, mai ales, e foarte probabil ca să iasă pe rând. Cine pe cine s-ar aștepta? Dacă s-ar aștepta, cine pe cine ar înșela? Aflăm mai multe din următorul material. Mireasă pentru fiul meu. Hai mă, Dragoș, lasă aia, la un timp. Când te rugă, eu nu vreau să știu. Păi bă, știți ce vă trebuie vouă? N-ar sărim și așa. O ședință între patru ochi, face to face. Bă, tu ce vrei? Aia. Tu ce vrei? Aia. Mie nu-mi convine aia, ție nu-ți convine aia. Ce facem ca să ne convină? Păi asta facem pe aia. Asta facem în 10 luni. Și gata, s-a rezolvat totul. Rezolvi totul într-o zi? N-am rezolvat-o noi în 10 luni. N-ați vrut? Nu-ți dau un 2 de 25. Mai vezi? Eu de asta aștept afară. Lasă că veni și noi afară, ne rezolvăm noi problemele. Altfel decât aici. Rezolvați nostru. toate. Să-l... Bă, dacă încalc regula aia, mă face cățeluș. Ia uzi. Mă face ca... Îți vine încrederea, Dragoș, atunci. Știi cum mă relaxez frumos, cum gândesc atunci liber. Eu dacă eu plec, eu o aștept. Unde? La gard? O prijoni? Aștept să ieși afară. La poartă? Dacă-ți dorești, te aștept. Tu! Te aștept. Oh, mamă, doamne! Cirești. Bă, omule, tu spui mie că după 10 luni de zile când vei ieși afară și vine una alta, tu o refuzi că nu, eu aștept pe Coco. Păi ce știe Coco? Cornelia, ai o Lasă vrăjeala. Sartare, în altă parte, e bărbat. Păi După tocmai, 10 luni. tocmai, că e Păi da, nu te bărbat. înșeală cu gândul sau cu inima. Fac, para, vedem că mă așteaptă Coco. Mi închipui că e Coco. Ah? Nu mă, pe bune. Nu, că e deja... Bă, dar nu vezi ce fraiere e, pe bune. Am așteptat-o. Păi te-am așteptat 200 de ani și mai aștept o lună. Așteptat 10 luni de zile. Bă, nu mai e o 10 luni, lună. 26 de ani am așteptat-o și nu mai Cu aștept o lună. siguranță mai Nu, aștept. băi, eu zic la 25. Asta De asta 10 nu s-a luni. însurat mă el, că Da, știa mă, că că vine m-a la așteptat pe emisiune mine. și... A Da, stat da, 10 luni, numai prin unde știe el că a stat. Și a așteptat. Și mai e o lună de zile. Până și pune lucrul Păi la... aici nu a avut voie, dar afară nu va... treburile cap la cap acasă. Până nu știu ce, trece luna ei. Ce lună, 2-3 săptămâni că te duci pe el? Dacă pleacă el la următoarea lună, tu pleci. De ce să plec eu la următoarea eliminare? Sanchi, zi tu și îmi contrazice-mă, dacă tu ești, crezi că mai stă? Da, sincer, da. Dacă sigur. Mai stăm, mă. Fără tine... Dar ce aveți, mă, să nu stați? Crezi că eu nu știu lângă cine am stat? 10 nu pe canapea. Fii atent. E greu, știi cât e greu. Cum a terminat propoziția? Eu nu știu lângă cine am stat 10 luni pe canapea. Nebunule. Fii atent și ce faci. De câte ori a dormit noaptea cu gândul la tine și cu ochii în lacrimi. Ia întreabă să vezi. Nu fi... Nu da cioara de pe gar pentru... Păi nu, da mă, da cu...
Da, apreciez, Răzvan. Mireasă pentru fiul meu.